Salut și bine te-am regăsit la un nou review. Astăzi vom vorbi despre Samsung Galaxy Note Ultra 5G. Un telefon cu nume foarte lung, care se pare că poate face destul de multe lucruri. Acum ar fi o idee bună să vorbim și despre designul acestui telefon. Deși cei de la Samsung susțin că acest spate ar fi de sticlă care a trecut prin niște procedee mecanice, etc., ca să pară așa, se simte ca un plastic, se simte ieftin. Prefer acel spate de sticlă, magnet de amprente, care se simte de 10 ori mai premium decât asta. Camera, în schimb, îmi place. Are această margine de metal, are acest spate de sticlă, care se pare că nu prea atrage amprentele, ceea ce ar fi putut merge foarte bine și pe toată plasticimea asta, și au ales un mod foarte interesant de a plasa camerele și senzorii într-un mod simetric, care chiar prinde bine. Apoi, marginile telefonului sunt lucioase, din metal, de culoarea acestui bronz foarte frumos. Deci culoarea e foarte frumoasă, dar doar textura e nașpa. Ce să zic, e un display uriaș și are această mică cameră acolo, care este în display și abia aștept să apară cea în display, ca să fie tot acest ecran fluid, fără nicio altă surpriză. Nu are niciun senzor de amprente pe spate sau oriunde, pentru că de acum acestea sunt deja în interiorul ecranului. Uneori mai funcționează, uneori nu, aici mai trebuie rezolvată problema. Și mai avem și S Pen-ul, care, surprinzător, este de aceeași culoare și de metal. Să vorbim puțin și despre specificații. Dimensiunea ecranului este de 6,9 inch, vine cu o memorie RAM de 12 GB, o memorie internă de 512 GB, extensibilă până la 1 TB de memorie, adică 1024 de GB în plus, și cu o baterie de 4500. Se pare că încet Note recuperează la capitolul baterie. Oh, și bineînțeles, e un octa-core, mai exact un Exynos 990, pentru că Snapdragon-urile nu sunt disponibile în Europa. Să vorbim despre cameră. Cea principală vine cu 108 megapixeli și un senzor laser ceva mai nou, urmată de încă două de 12 megapixeli, dar cu aperturi focale diferite, mai exact de 3 și de 2.2. Are flash ca orice alt telefon, modul panoramă și HDR automat. Și poate înregistra video 8K la 24 de frame-uri pe secunde sau 4K la 30 respectiv 60 de frame-uri pe secundă. Acum despre camera frontală, care se află sub display. E o cameră de 10 megapixeli cu acea tehnologie dual pixel care face imaginea puțin mai clară, are și aceasta auto HDR și poate înregistra 4K la 30 de frame-uri pe secundă. Ceea ce e destul de surprinzător pentru camera frontală, dar la acești bani, cu atât mai mult, cu atât mai bine. Cât despre difuzoare, Note 20 Ultra vine cu stereo și se aude cam așa la maxim. Iar acum, partea mea preferată. 5 top lucruri bune la el și 5 top lucruri mai puțin bune la el. Așa că rămâi cu mine. Numărul 1. Super mega uimitor de adaptiva încărcare și alte nume bufonice care ajută la marketing. În realitate, e un încărcător, își face treaba, îl încarcă rapid. Și îl încarcă în cam o oră jumătate, pe acolo. Încă mi-amintesc cu melancolie, aș putea spune, acele vremuri când îți încărcai telefonul 4-5 ore, îl foloseai câteva ore, iar apoi iar trebuia să-l încarci. Ce vremuri apuse. Dacă tot am vorbit despre încărcare, hai să vorbim și despre baterie. M-a ținut aproape o zi jumătate, fără încărcări pe fugite și folosit în parametri normali. Pe locul 3,
performanța. Era de așteptat de la vârful vârfului de lance de la Samsung. Cel mai nou procesor, cea mai nouă și mai bună memorie, cea mai bună baterie și acea optimizare a softului, care te-a costat câțiva bănuți în plus față de un A71, A51, înțelegi unde bat. Merge bine. Numărul 4. Spațiul de stocare. Aici nu este vorba despre spațiul de stocare intern al telefonului, ci despre opțiunea de a-l extinde. Dacă telefonul vine deja cu o memorie de 512 GB, adică jumătate de tera, slotul pentru micro SD te lasă să extinzi acea memorie cu încă 1 tera de memorie. Dacă nu-ți dai seama cât de mult înseamnă asta, majoritatea laptopurilor vin cu o memorie de doar jumătate de tera. Iar numărul 5, care se află cumva între pro și contra, este chiar camera. Am fost plăcut surprins de modul de noapte al acestei camere. Pozele au ieșit foarte clare, foarte luminoase unde trebuia, întunecate unde trebuia. În schimb, în modul de zi, parcă ieșeau în ceață, nefocalizate cum trebuie, deși cu autofocus sau focus manual, același rezultat îmi dădea. Clișeic, oricum, dacă ne gândim că acum câțiva ani modul de noapte era inutil, iar în plină zi era perfect. Acum părțile nașpa. Încă există aplicații și destul de multe în Play Store care nu sunt optimizate pentru acest telefon, poate dimensiunea ecranului, poate altceva și nici măcar nu apucă să se deschidă că îmi dau crash. Numărul 2. Spatele. Deși are o culoare foarte frumoasă, pare ieftin, ca un plastic fin. E drept, nu ne mai putem plânge că e un magnet de amprente, că nu are cum să se prindă niciuna. Dar nici nu se simte ca sticlă. Se simte mai puțin premium. Numărul 3. Senzorul de amprente din display. E o idee extrem de bună dacă mai lucrează puțin la ea. Pentru că nu mereu face contact, deși mâna era curată, nu era nici umedă, nici nu era praf, nici nu era nimic. Cel de pe 7, care și acum e considerat unul din cele mai frumoase telefoane, funcționează încă perfect. Numărul 4. Nu ar fi Android dacă nu s-ar bloca puțin. Și în mod normal nu m-ar deranja acest lucru. Înțeleg că optimizarea pentru atâtea modele de telefoane, față de iPhone sau alții, poate fi destul de grea și se pot întâmpla greșeli. Dar ce preț are acest telefon super performant și optimizat? 5. Lipsa mufei jack. Dacă nu ești în stare să-mi oferi niște căști wireless în pachet cu telefonul, mai ales la ce preț are, degeaba îmi dai altceva. Prefer să am 2 intrări decât să o uzez doar pe cea de încărcare de fiecare dată când bag căștile și le scot. Și după mai bag și încărcătorul și mai scot și mai bag iar căștile, se uzează mult mai repede și nu e ok. Cam atât a fost în acest review. Nu uita să te abonezi și să dai un like, poate și un share. Și ne vedem data viitoare.